care a fost destul de complicată, după părerea mea și părerea celor care au participat în deciziile astea. Într-adevăr, sunt copii foarte buni și îmi pare rău că unii au rămas fără diplomă și fără mențiuni. Eu nu sunt adeptul mențiunilor de obicei și am fost atât vreme categoric împotriva, trebuie să fie locul 1, 2 și 3, însă astăzi eu chiar avem să semnez încă și mențiuni. Dar este numai locul 1 și 2 și 3 și asta și e interesant până la urmă. Așa e? Că dacă punem pe test cu mențiuni, care e logica atunci? Doamna Marina, vă rog. Da, mai întâi de toate vreau să vă felicit, domnul director, pentru organizarea unui astfel de concurs la un colegiu de medicină. Un astfel de concurs la un așa nivel, foarte mult apreciez acest gest al dumneavoastră și a întreg corpului didactic, fiindcă cu toții talentați. În fiecare am văzut ceva deosebit, fiecare cu fragmentul lui, fiecare cu cântecul lui. Deci în fiecare din voi ceva este. Nu abandonați această pornire, mergeți mai departe, dezvoltați-vă și mă bucur foarte mult că avem, cum a zis și domnul director, avem și o mențiune. Și atunci începem cu mențiunea Scoarță Olga. Mențiune specială a juriului. De Andrei Lupan, proza lui Andrei Lupan. Felicitări. Și dacă cumva nu mergi pe calea medicinei, te așteptăm la Teatrul Național Vasile Alexandrin. Și mai e multe muncit, dar ești bravo. Felicitări. Și premiul special pentru tine este o invitație la premiera din 31 martie, premiera anului, Antigona lui Jean Anouilh. Te așteptăm cu mare drag la 18:00 pe 30 martie. Cu invitație. Eu am să fiu și am să o întâmpin. Stai fără grijă. Așa, da, atât. Deocamdată atât. Culminant al concursului, locul 1, Ravlo Denis. Denis are o voce catifilată specială, nu știu dacă ai studii în domeniul muzical, atunci și mai bravo și de 10 ori mai mult felicitări. Bravo! Care au câștigat și care sunt participanți. Vă invit pe toți pe 31 martie la 18:00 la premiera anului spectacolul Antigona în regia lui Dumitru Griciuc, piesa lui Jean Anouilh. Sunteți așteptați, acolo o să vă întâmpin eu cu invitațiile la spectacolul de seară. Iar tuturor participanților, mult curaj, sănătate, baftă, izbândă și toate cele bune!